Gata, ne-am întors în direct și așa cum v-am anunțat, aruncăm o privire ce se întâmplă undeva în zona de est, acolo unde se așteaptă această contraofensivă a Ucrainei. Este așteptată și Ucraina mai așteaptă niște echipamente, motiv pentru care se amână deocamdată această contraofensivă. În schimb, avem de partea Rusiei discuții și, mă rog, tot felul de mesaje transmise în ideea de pace, cumva. E un titlu spectaculos dat de cei de la știri pe surse. Rusia anunță negocieri de pace pentru Ucraina, le poartă însă cu delegații din Africa. Deci e cumva un fel de a face lucrurile cât să nu se rezolve. Cam asta este atmosfera de acolo. Să-mi spuneți când îl avem pe domnul Cristian Diaconescu să lămurim un pic felul în care se desfășoară da, lucrurile. Dar până să stabilim această legătură telefonică directă cu fostul ministru al afacerilor externe Cristian Diaconescu, haideți să urmărim un material realizat de colegii de la știri ca să vedem exact care sunt informațiile la zi din acest conflict despre care Rusia spune, nu știu, e în mod ironic, domnul Buzeanu. Așa pare. Că ar fi deschis să-l închidă. Să-l închidă? E deschisă la închidere? Hai să vedem ce se întâmplă în Ucraina și ne întoarcem imediat. Iba! Armata ucraineană continuă să avanseze în zona orașului Bahmut, preponderent pe flancuri unde se află soldați ruși mai slab antrenați și echipați. Potrivit unor surse rusești, armata ucraineană ar fi avansat aproximativ 500 de metri în direcția orașului în doar 24 de ore, o distanță pentru care grupul Wagner a avut nevoie de câteva luni pentru a o ocupa. În paralel, tot grupul Wagner a înaintat preponderent la sud de orașul Bahmut. Liderul grupului Wagner se plânge însă tot mai frecvent de faptul că se confruntă cu o situație tactică tot mai precară din cauza comandamentului rus. Din nefericire, unitățile Ministerului Rus al Apărării s-au retras până la 570 de metri la nord de Bahmut, expunându-ne flancurile. Fac apel la conducerea de vârf a Ministerului Apărării în mod public, pentru că scrisorile mele nu sunt citite. Vă rog să nu renunțați la flancuri, a precizat liderul grupului Wagner, Evgeni Prigojin. Tot Evgeni Prigojin s-a plâns și că oamenii apropiați de președintele rus, Vladimir Putin, au început să pună presiune pe el pentru a nu mai critica armata rusă atât de vocal. Dar principalul răspuns al Moscovei la ceea ce pare a fi un început de contraofensivă ucraineană a fost prin lansarea unui nou baraj de rachete de croazieră. Alarmele antiaeriene au răsunat în toată Ucraina, țintele principale ale Rusiei fiind capitala Kiev și orașul Odessa. Numai puțin de 30 de rachete au fost lansate, din care 29 au fost distruse. Rachetele care au trecut de apărarea ucrainiană au ucis o persoană și au rănit alte două în orașul Odessa. În plus, mai multe clădiri au fost afectate de rămășițele unora dintre rachetele distruse de apărarea antiaeriană. Simultan cu luptele din Donetsk, artileria și aviația rusă bombardează atât orașul Kherson, cât și trupele ucrainiene poziționate de-a lungul râului Nipru. Rusia se teme de o eventuală contraofensivă în regiune și ar fi demarat bombardamente preventive. În replică, armata ucraineană distruge liniile de aprovizionare rusești din regiunea Zaporojie. Acestea sunt detaliile de acolo, de la fața locului. Spunem bună seara domnului Cristian Diaconescu. Bună seara! Bună seara! Bună seara, domnule ministru! Mulțumim că ați acceptat invitația noastră. Pornim discuțiile de la acest anunț făcut de comunicatorul șef al președinției ruse. Cum că Federația Rusă e deschisă la orice fel de discuții care ar putea duce la soluționarea conflictului. Interpretăm totul într-o cheie comică sau e un mesaj pe care ar trebui să ni-l traducă cineva din limbaj diplomatic? Este un răspuns generic la o serie de întrebări care nu sunt publice și care se pun între est și vest în acest moment de o manieră extrem de intensă. Sigur, se așteaptă contraofensiva ucraineană. Va fi o contraofensivă, așa cum Kievul o va nominaliza, dar din punct de vedere al Ucrainei, miza este enormă. În primul rând,
cea legată de victoria pe câmpul de luptă, dar în egală măsură cea legată de victoria privind sprijinul occidental, pentru că, într-adevăr, un anume sentiment de oboseală a apărut. De aceea Zelenski a făcut acel tur european și, în egală măsură, se verifică o serie de variante, începând de la încetarea focului până la o perspectivă medie în ceea ce privește pacea. Și din această perspectivă, încă o dată o spun, există, evident, varianta victoriei finale, ceea ce înseamnă nu numai o victorie pe câmpul de luptă, dar, cum se spune, și o victorie în capitală, victorie politică, de tip al doilea război mondial. Oh. În al doilea rând, încetarea focului, deci pur și simplu să nu mai moară oameni și să muți conflictul de pe câmpul de luptă la masa negocierii. Este posibil, s-a mai întâmplat așa ceva. Și a treia variantă, un tratat politic, ce ar însemna încetarea focului plus o negociere politică. Deocamdată așteptările ucrainene sunt foarte complicate, într-un fel întemeiate. Retragerea totală a Federației Ruse de pe teritoriul Ucrainei, plata unor despăgubiri de război și urmărirea penală a celor care se fac vinovați de crime de război. Astea sunt revendicările Ucrainei în punctul în care vorbim noi acum. Exact, da. Și pe de altă parte înțeleg din ce îmi spuneți, domnule Diaconescu, să îmi spuneți dacă am dedus corect lucrurile, că se așteaptă această contraofensivă și în funcție de rezultatele produse de această contraofensivă, lucrurile o vor lua într-o direcție sau alta? Sau cealaltă? Da, într-adevăr. Într-adevăr, și din acest punct de vedere, Federația Rusă contemplă chiar o serie de semnale pe care să le transmită peste capul ucrainenilor, de genul, în condițiile în care Ucraina nu va adera la Alianța Nord-Atlantică, va fi summit acum în această vară, și în condițiile în care, într-o formă sau alta, se găsește o formulă de compromis privind Ucraina de acele patru oblasturi, mai mult sau mai puțin ocupate militar, ați arătat foarte corect dumneavoastră, se desfășoară operațiuni militare care înaintează câteva sute de metri într-un sens sau în altul. Este posibil ca Federația Rusă, la un moment dat, să anunțe ne retragem. Deci ne retragem din punct de vedere militar până la aceste patru oblasturi. Deci noi am încetat focul. Motiv pentru care așteptăm ca și Ucraina să procedeze în aceeași măsură. E foarte complicată situația și acest joc pace-război este unul greu de armonizat din punct de vedere al dreptului internațional, al negocierii, pentru că se spune oarecum simplist, pacea o cere după un conflict, pacea o cere cel înfrânt. Ori din această perspectivă, niciuna, nici alta dintre părți, politic vorbind, nu poate suporta să se întoarcă acasă, cum se spune, cu o înfrângere în Ucraina. Într-o parte, argumentul e unul, în partea Rusiei este unul care ține cumva de vulnerabilizarea conducătorului, în partea cealaltă cred că e similar, pentru că eu cred că Zelenski, dacă vine și anunță că a negociat pacea în vreun fel sau pierdere de teritorii, e o presiune imensă pe el care vine dinspre ucraineni, care au avut pierderi de vieți enorme și care îl pot suspecta de tot felul de înțelegeri oculte. Da, este perfect ceea ce spuneți. Nu vreau să adaug decât că aceasta este tema fundamentală. Devine insuportabilă politic pacea pentru unul sau altul dintre preopinenți. În ce măsură s-ar putea realiza un compromis? Practic, ce ar trebui făcut? Ar trebui să se stabilească părțile, în primul rând că încetează focul. Câtă vreme se trage, mine nu trebuie să spere de la diplomație ceva. Nu există, sunt doar elemente de retorică. După ce se încetează focul, trebuie să convină că vin la masă, la masa negocierii. După ce vin la masa negocierii, trebuie să stabilească o agendă și după aceea să facă o serie de compromisuri, evident, la masa negocierii și să se constituie și un mecanism de verificare a implementării, pentru că suspiciunile între cele două părți sunt enorme. Da. E bine, acest mecanism de verificare a implementării trebuie să aibă garanții internaționale, pentru că cele două părți nu își pot asuma o înțelegere bilaterală care să poată fi credibilă și într-o capitală și alta. Și atunci, garanții internaționali, sigur, s-ar găsi, este posibil, dar este un singur element care încurcă inclusiv capacitatea statelor de a fi garanții internaționali, și anume crimele de război.
pentru că o garanție internațională înseamnă un tratat. Un tratat se trece prin Parlament. Vă închipuiți câtă vreme responsabilitatea pentru crimele de război, încălcarea Convenției de la Geneva, nu este omologată într-un fel sau altul. Închipuiți-vă prin parlamentele, mă rog, chiar la București, dar mai ales la Varșovia sau în Lituania sau în statele Baltice. Oricât de coeficient de cinism ar exista, este foarte greu de considerat, de acceptat că un garant polonez, care sigur nu va lipsi de la masă, masa negocierii, va putea va putea legitima o înțelegere care nu cuprinde aspecte care țin de crimele. Și o ultimă nuanță pe care aș face-o, domnule Diaconescu, ar fi legată de încrederea pe care poți să o ai în Federația Rusă, și anume, ajungi la o concluzie cu Federația Rusă și există această perspectivă a necesității de timp. Rusia poate că are nevoie de timp să-și revigoreze armata, greu încercată în acest an. Și atunci există și acest plan în care se stabilesc niște lucruri acum și ele se reiau peste 2-3 ani când armata rusă este din nou pusă pe picioare. Adică pare că are nevoie și Rusia de o gură de oxigen de câțiva ani. Această pace poate să nu însemne absolut nimic într-un final. Absolut de acord cu dumneavoastră. Mai mult decât atât, s-a discutat la un moment dat pe paradigma teritorii contra pace. Și s-a spus, bun, nu poate fi Ucraina de Est, într-o formă sau alta, scoasă de sub suveranitatea Kievului, dar putem desfășura forțe de menținere a păcii. Forțele de menținere a păcii se pot desfășura prin rezoluția Consiliului de Securitate. În Consiliul de Securitate avem Federația Rusă. Ar putea fi o oportunitate pentru Federația Rusă să se alinieze un anume timp de consens. Numai că, în mod sigur, Kremlinul ar cere ca Vladimir Putin să stea la masă cu toți ceilalți lideri occidentali și să discute nu numai problema Ucrainei, ci și garanții de securitate ceva mai largi, noua arhitectură de securitate sau elemente de control armamentelor. El cu mandat de arestare de la Haga, vă închipuiți, pentru politicienii ceilalți, chiar dacă, să zicem, un compromis ar fi aproape, cum pot să se așeze cu președintele Federației Ruse la masă, cu acest președinte al Federației? Da, este o situație extrem de complicată în continuare, nu se întrevede într-adevăr o concluzie, dar așteptăm această contraofensivă care să mai clarifice un pic. Există vreun scenariu, oricare ar fi acesta, domnule ministru, prin care conflictul să se încheie și Putin să nu sufere niciun fel de urmări sau sancțiuni ca urmare a mandatului de arestare emis de Curtea Penală Internațională? Nu, nu există, pentru că s-a intrat în această logică și s-a emis un mandat, trebuie să existe soluții judiciare ca să retragi mandatul. E ca un proces penal obișnuit. Curtea Penală Internațională urmărește crime de război, adică cele pe câmpul de luptă. Acum, însă, mai mult decât atât, se discută de crima de agresiune. Crima de agresiune este politică. Deci am dat ordinul din capitală să se întâmple acest război. Nu neapărat am participat efectiv la uciderea unei persoane sau la deportare. Or, el are și aceste elemente privind deportarea copiilor din Ucraina, partea acestui mandat, repet, încălcare clară a unor prevederi din Convenția de la Geneva, drept umanitar, etc. Dar în egală măsură se discută, și von der Leyen a dedicat acest subiect, privind crima de război, deci decizia politică care a stat în spatele acțiunii militare. Ori crima de război nu se judecă la Haga, ci se judecă într-un tribunal hibrid, cum se spune. Adică un stat național organizează tribunalul și cheamă judecători internaționali. Este tribunalul prin care a trecut Milošević în fosta Iugoslavie. Da. Deci situația e și mai complicată din punct de vedere al responsabilității. Am înțeles. Mulțumim pentru intervenție, domnule Cristian Diaconescu.